Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Alex Ioni și astăzi o să ne jucăm Minecraft. Lumea abonaților! Lol. Keep inventory. Să vedem unde mă spawnează. Am uitat să zic. Și dacă strângem 20 de like-uri în acest videoclip, o să fac și partea a doua. Ce loc frumos. Aproape de mare. Și de broască țestoasă. Lemn. Primul material pe care îl ia un jucător de Minecraft. Lemnul este foarte important în construcții. Să-ți faci arme. La început. Și în videoclipul de astăzi s-ar putea să facem și o căsuță mică. Trebuie să strâng ceva lemn pentru căsuță. Bucățele, cred că mi-ajunge pentru început. Mini testoasa. Dați un like! Mina. Zonă frumoasă. Îmi place. Aici o să ne construim baza. Să începem. Să lucrăm lemnul. Crafting. 12 verișoare. Și să începem. Mai întâi 2 chesturi. Și un pickaxe. Chesturile. 1, 2. Să mergem la minat. Și cei care aruncă de la început tână cu apele, săbile, să nu faceți așa dacă mai aveți puțin pe ele. Le puteți pune atunci când n-aveți căul la început. Să faceți mâncărică. Că vă ajută pentru o resursă mică. Mă înțeleg ce e mai jos. Da, atâta e. Ce păcat. Găina, vină încoace. Te-am omorât. Cred că aici o să fie mină mare. Oh, da. Îmi place. Frumos.
Bun, după aceea o să mai strâng puțin lemn. După aceea îmi fac uneltele. Și o săpăligă. Și un fânal, desigur. Aici. Bun, să mai strâng lemn. Și după aceea ne apucăm repede pe jur să facem căsuța. Cât lemn avem până acum? 7 lemn. Mai trebuie să strângem. Și încă 6 bucăți de alt tip de lemn. Oare după căsuță ce să facem? Oiță! Dă-te la o parte. Sau nu te da. Rămâi acolo. Bine? Rămâi acolo. Este. Să-mi fac un pătuț. După aceea. Dar mai trebuie să găsesc 2 oi. Fundătură. Pălcușoare, vino la tati. Aha. Ce zonă frumoasă. Ce aer. Și cei care au ajuns până acum la episod, hashtag-ul va fi hashtag Văcuță. Hashtag Văcuță. Bun, eu cred că e de ajuns lemnul. Hai să începem să fac casa. Lemnul să-l facem. Și celălalt lemn. Și 2 uși. Upsi, trebuia să fac doar o ușă. Am uitat că îmi dau câte 3. Și da, hai să începem mai întâi. Să știm de unde începem ușile. Așa. După aia începem căsuța. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ciudat. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Aceasta va fi căsuța. Bine, dar trebuie să o ridic.
Poate pe parcurs o să o fac mai mare. Dar pentru început este bună o bază ca asta. Aici loc de geam. Așa. Aici încă un geamuleț mic. Și aici fără geam. După aia să iau nisip. Ups, s-a terminat lemnul. O să mai trebuiască să iau lemn din ăsta. 1, 2. Tum, tum. Tum, tum. 1. Și nu mai avem lemn. Iar pe jos în căsuță. O să punem lemn de ăsta. Dar mai întâi, repede să caut 2 oițe. O oiță. Un măr. Al meu. Și încă o oiță. Enderman rău. Haide. Să te văd ce poți. Au. Nu. Ești foarte puternic. Am înțeles. Oițelor, unde sunteți când am nevoie de voi? Au venit și creeper-ul. Nu! Să mă ascund. Nu contează dacă pun lemn de ăsta. Ar trebui să mă ascund de mobi. O să mai continui înăuntru. Să fac podeaua. Se pare că prima zi n-am avut noroc. Să vedem cea de-a doua zi. Cum o să fie? Și o să mergem și la minata a doua zi. Dar mai întâi să-mi fac căsuța. Nici... Cine a intrat? Sunt foarte rari mobii ăștia. Wow. Nu. Să-mi iau sabia. Să mă pregătesc pentru război. Cine mai vine la mine în căsuță, o să-mi curece. Am pus greșit lemnul ăla. Bun, să-l iau de aici. Cred că o să se facă zi în curând.
pickaxe-ul este foarte bun. Mă ajută și cu lumina. Mi-a făcut un pui. Creeper. Când te uiți la ei, te țice fiorii. O să revin când o să se facă dimineața. Bun, am revenit. S-a făcut dimineața. Și mobii sper să dispară. Lemn. Am mai zis că adun lemn de ăsta alb. O, Iță. Ce lup rău. Dar ești drăguț. Atât de drăguț. Vrei puțină cărniță? Dacă aveam niște oase. Am auzit un scheleton. Că-i rău? Am bubuit. Auzisem un scheleton. Pe aici, pe undeva. Cuțu, tu rămâi în zonă, da? Mă duc să caut scheletonul. Dar mai întâi lemnul. Lemnul. Iau și copăcelul ăsta. Și după aceea repede îmi fac căsuța. Mai minez puțin. Îmi fac și acoperișul. Omor și oita asta. Și după aceea mă duc să caut scheletoni. Mă! Bun, să fac lemnul ăsta. Așa, 56 de bucăți. Să înlocuiesc aici. Așa și așa. Să mă duc repede la minat. Să iau piatră. Am dat de iron. Foarte bine. Fix pentru un pickaxe. Se pare că a doua zi avem noroc. Și de coal. Foarte bine. Resursele cele mai bune. Am dat chiar peste iron. O bucățică de data asta. Fix pentru o lopată. Și bucățica coal. Și acum să luăm piatră. Multă piatră trebuie să luăm. Ca să ne facem acoperișul. Și după aceea căutăm scheletonul. Nu mă las
până nu-l găsesc. Neapărat trebuie să-l găsesc. Ca să adopt un cățeluș drăguț. Câte piatră am? 24. Nu mi-ajunge. Mai trebuie să stăm. Cred că o să mai iau piatră 2 rânduri de piatră din partea asta. Rândul acesta și rândul acesta. Bun. Cred că mi-ajunge. La suprafața. Craftingul. La crafting. Și să fac acoperișul din astea. 38. Este foarte bine, cred. Repede să mă urc pe acoperiș. Și să încep. V-am spus, nu este o căsuță mică, nici prea mare, una în care să-ți depozitezi chestii. Mai am doar o parte. Măcar am făcut aproape tot acoperișul. Mai îmi trebuie 2 bucățele. Am uitat, trebuie să iau nisip pentru geamuri. Lână pe gratis. Ce bine. Să-mi fac geamurile. Și... Oh, mai aveam. I-am terminat și acoperișul. Dar mai trebuie să-mi pun pe margini. Așa. Așa. Și pe aici trebuie să-mi pun. Și după aia am terminat căsuța. Nu, am pus greșit. Iarăși am pus. Iarăși. Of, ce este cu mine azi? Trebuie să iau bucățica asta. Era să cad. Și bucățica asta. Of, cățelul. Iarăși l-am pus greșit. Iarăși. Din clipă în clipă o să termin acoperișul. S-a făcut și noapte.
Iau și bucățica asta. Și așa. Și bucățica aceasta. Repede să-mi iau materialele. Încă se face. Așa. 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 Și așa. Repede să iau astea de aici. Să fac o toță urgent. Upsi. Am uitat să iau cărbunele de aici. Au început să mă atace. Zombie, nu. Aha. Bun, să-mi iau crafting-ul. Aici. Și să-mi fac repede patul. Ca de dimineață să fim fresh. Nu. Vreau să dorm. Zombie, pleacă. Am auzit un villager. Da. Eu o să revin când o să se facă dimineața. Bun, am revenit. S-a făcut și dimineață. Nu, la mine în casă. Nici tu, domnule Creeper. Mi-e frică să ies din casă. Cel mai bine este să sparg aici. Pun la loc și să plec din casă. Creeperule, pe mine mă căutai? Of, ce coincidență. Nu. A bubuit din casă. Rău, Creeper. Partea bună e că am cum să repar. Mai trebuie pământ. S-a stop groapa. Repede. Și așa. Am astupat și partea aia. Să punem aici. Aici. Încă una aici. Și încă una aici. Și încă una aici. Geamul în partea aia. Am uitat. Să iau chestul și ăsta de aici. Și fânalul. Și să le duc în căsuță. Pac, pac. Și fânalul aici. Nu. Aici. Gata.
Gata și cu căsuța. Și acum să mai fac o toță și să plec să caut scheletul în partea asta. Aici. Să plec să caut scheletele. În peripeție. N-am găsit niciun schelete. Dar măcar am găsit fier. O să ne fie de folos fierul. Și bucățelele astea. Și acum să vedem. Creeper. Creeper. Nu mai vreau să dau nas în tine. Nas cu tine. Nu bubui. Ai bubuit. Da, eu n-am murit. Oh, da, am uitat. Aici mai am fost. Hei! Credeam că este ceva sus. Mai mult fier. Nimic. Parcă mai aveam niște iron aici. Aha, l-am găsit. Să-l iau repede. Și acum să mă duc acasă. Acasă. Se pare că în videoclipul acesta nu am găsit oasele, dar promit că în al doilea videoclip o să le găsesc. Pentru cățeluși. Da. Și cam atât cu acest videoclip. Eu am fost Alexioni. Pe data viitoare.